Trebuie să știe telespectatorii că prezentarea produselor o găsesc pe site, de asemenea pe Facebook la adresa Dr. Haimovici Product. Acolo o să vadă prezentările și ce probleme de sănătate se pot trata. Nu există tratament, domnișoară, încă o dată. Eu v-am spus și vă repet, produsele, și sunt foarte fericită, nu sunt medicamente. Nu sunt, dar vin în ajutorul Asta și în rezolvarea unor probleme de sănătate. Pentru că natura nu minte niciodată. V-am spus și vă repet, orice invenție are viață foarte scurtă. Puteți să luați ce vreți dumneavoastră, cum arăta calculatorul odată și cum arată astăzi. E atât de mică să folosești telefonul. Cum era telefonul odată și cum nu era odată și cum e acum. Ne bucurăm că știința a evoluat, dar din păcate și mai multe probleme de sănătate ne-au invadat. Ce facem noi? Acum trăim mai mult, dar cu ce preț? Cu accidente? Cu bolnavi mai mulți? Nu neapărat trăim mai mult, pentru că da, nivelul de trai, e mai scăzut în România față de acum 10-15 ani? Nu, eu vă spun că nu. Nu este mai scăzut, este din contra mai ridicat. Depinde și asta ce studii am citit. Da, probabil. Dar eu vă spun că nu. În general, în lume, nivelul de trai este mult mai superior anilor precedenți. Din ce în ce noi avem mai mult, o viață mai lungă, dar cu ce preț? Cu boli mai multe? Prețul o să-l aflăm după ce vorbim cu domnul Zoltan. Bună seara! Salut, mâinile! Pare bine? Spuneți. Alo? Da, vă auzim. Mă numesc Chir Zoltan din Sărămașul, județul Mureș. Vă mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat și încă o dată vă mulțumesc pentru doamna doctor Haimovici că ne-a prezentat și ne-a oferit... Alo? Auzim. Da. Ne-a oferit produsele naturiste, doamna doctor, pentru mama. Deci e vorba că mama a fost foarte bolnavă anul trecut și până în prezent, cu ajutorul lui doamna doctor Haimovici și cu ajutorul unui Dumnezeu, mama s-a vindecat. Efectiv și medicii, cei care au operat-o și cei care au tratat-o, până în prezent s-au uimit că evoluția a fost spre bine. Deci, datorită faptului că mama a folosit toate medicamentele naturiste, ceea ce au fost oferite din partea doamnei doctor Haimovici. Vă mulțumim, domnul Zoltan. Din păcate, timpul nu ne mai permite să discutăm mai mult cu dumneavoastră. Vă mulțumim mult. Doamna doctor, vorbeam despre igiena noastră personală și, în general, ce puteți să ne mai spuneți despre acest subiect? Sunt așa de multe încât, încă o dată, intri în casă sau mă uitam nu departe, chiar și în studio aici, covoarele sunt un pericol pentru noi și Chiar dacă le aspirăm destul de frecvent? Absolut. Păi ce, ai omorât, dacă le-ai aspirat, ai omorât bacteriile? Să le spălăm mai des? Și ce ți ajută? Poți să le speli la fiecare 2 zile? Dumneavoastră, să nu mai avem covoare în casă. De câte ori vă schimbați bluza? În fiecare zi, nu? Și desurile? Poate de 2 ori pe zi. Iată că un covor nu puteți să-l schimbați așa când vreți dumneavoastră, deci să scoatem din casă. Putem să avem papuși de casă, putem să avem... Pentru că venim de afară cu tot felul de bacterii și iată ne îmbolnăvim și nu știm de ce. Perioada de grip, perioada de când sistemul imunitar e mai scăzut, mai vorbim de copii care vin de la școală și ei n-aduc destule, deci iată nu. După aia, televizoarele astea mari, imense, pereții. Ce am făcut? Chiar pereții caselor. Iată încă o problemă. Dar ce nu? Credeți că trăim sănătos? Nu. Putem să ne ajutăm să trăim sănătos, să râdem mai mult. Și în cazul ăsta ce facem? Asta am vrut să vă întreb. Ne facem case și cum și-a făcut bunica dumneavoastră în urmă cu 70 de ani, eu știu când. Case sănătoase din pământ. Trăim, putem să ne facem baie acolo. Putem să avem toaletă acolo, dar e recomandată toaleta aia din curte mai mult. Doamna doctor, cred că visăm frumos aici în emisiune.
Acum îl avem pe domnul Pascu la telefon. Bună seara! Bună seara! Să rămână! Bună seara! Doamna doctor Haimovici? Da? Doamna doctor, eu sunt dator să vă mulțumesc din tot sufletul, din toată ființa mea. Nu sunteți dator. Pentru ajutorul care l-am primit prin anul 2006. Am fost diagnosticat la Spitalul Fundeni cu o afecțiune foarte gravă la prostată. Am făcut radiații de cobalt la Colțea, mi-a recomandat domnul doctor Florea. Am făcut vreo 30 de radiații și mi-a dat și ceva alte medicamente, dar între timp, printr-o rudenie care suferea tot de o afecțiune, tot așa ca și mine. Și am comandat și eu la București, prin telefon, am dat diagnosticul, am primit și de atunci urmez cu ele, mă simt foarte bine chiar, și am făcut 2 remeneuri de atunci. Anul trecut am făcut iară la Alexandria pe la jumătatea anului, am avut rezultate foarte bune și recomand tuturor cu toată inima să folosească așa cum indicați dumneavoastră tratamentul acesta naturist, fiindcă eu cred că e un tratament care vine de la Dumnezeu. Vă consider niște lucrători împreună cu Dumnezeu, pentru că plantele naturale sunt de la Dumnezeu și noi zicem, când vrem să ne recreăm, mergem în natură. Ieșim din mașinăriile oamenilor. Și în natură ne recreăm și tot cu plantele naturale. Cred că ne refacem, ne recreăm. Este adevărat. Vă mulțumim mult pentru intervenția dumneavoastră. Și eu mulțumesc mult. Să vă dea Dumnezeu sănătate în continuare. Și vă rog pentru sănătatea dumneavoastră și să trăiți mult, să faceți mult bine la bolnavi. Vă mulțumesc mult și dumneavoastră la fel. Vă doresc din suflet multă sănătate. Mulțumesc pentru încrederea acordată, în primul rând. Din toată inima, să rămână. Doamne ajută! Mulțumim! Nu uitați că vă așteptăm pe toți cei care ne urmăriți emisiunea să ne sunați la numerele afișate pe ecran și să ne scrieți la adresa de mail drhaimovici@gmail.com pentru a afla cât mai multe informații despre produsele doamnei doctor, dar și pentru a vă răspunde tuturor curiozităților. De exemplu, o doamnă ne întreabă, ca să avem o dantură sănătoasă, că tot vorbeam de igiena orală, ce alimente trebuie să evităm? Eu acum mă gândesc la zahăr, la băuturi acidulate, ca să îi răspund pe jumătate telespectatoarei. Da, zahărul e, într-adevăr, nu-i bun în general, pentru că acidulează țesuturile, nu-i bun pentru că, vedeți, nu e descoperit de foarte mulți ani. Avem miere de albin dacă vrem să trăim mai sănătos și să mâncăm fructe, ceva pentru dulce. că putem să ne luăm absolut, fructe. Mai putem mânca fructe câteodată și câte o prăjitură, dar încă o dată, nu în fiecare zi sau botez. ciocolata măruie Cu 70-80% cacao. Pentru că are foarte mulți antioxidanți. Exact. Da, foarte bine, foarte frumos. Asta e foarte adevărat. Ciocolata este este un produs care n-ar trebui să lipsească la nimeni. Cantitatea de zahăr este destul de mică și bunul care ne-l dă e mai mare decât rău care ne-l face. Haideți să o luăm și așa. Să-i răspundem telespectatoarei. Da, dantura, în primul rând, nu numai ce mâncăm și cum o întreținem prin vizitele cât mai dese la stomatolog, da. Un pediatr sănătos, trebuie să folosim cele mai bune și eu, de exemplu, folosesc pasta pentru copii că nu conține fluorid. Și durata este importantă, minim 2 minute jumătate. Absolut. Asta trebuie să știe telespectatorii. Da, este foarte important, dar trebuie să știi cum, pentru că fiecare avem dantura altfel și trebuie încă să știi că trebuie să folosești, am mai spus și repet,
bicarbonatul, care este un prieten de altfel îl găsim și în foarte multe paste de dinți, dar nu este suficient, deci putem să-l folosim. Îl folosim și ca deodorant, pentru că mai puțin cel pe care îl găsim în comerț, cel din farmacie e mult mai bun. Deci cel din farmacii, să ținem minte. Da, cel din farmacie e mult mai bun. Trebuie să avem grijă să nu mâncăm lucruri foarte care, mai ales la o anumită vârstă. Hai să trecem peste vârsta copilăriei, când avem o dantură mai nouă, copilăria tinereții, să zic așa. Aș putea să vă completez, să nu schimbăm frecvent de la cald la rece, alimente calde și reci. Nu numai să schimbăm, nu avem voie să mâncăm nu prea fierbinte și nu prea rece. Din toate punctele de vedere, numai la nivelul... dar eu cred că lucrul ăsta ar trebui să vă spună un doctor specialist în stomatologie. Poate să o invităm pe fiica mea. Sfaturi. Într-o zi poate că... O fiică medic-stomatolog, înseamnă că e o părere avizată aceasta a dumneavoastră. Să continuăm. Da, vedeți, continuăm cu dantura sau continuăm cu plantele noastre? Dacă mai aveți ceva de adăugat. Desigur că am de adăugat foarte multe. Pentru o mică carie pe care nu o tratăm, ne duce la pierderea dintelui. Și dacă dinților, dacă stăm mai mult timp fără să toți dinții, desigur. Bolile sunt și noi ne le aducem singuri, pentru că nu spălăm, nu ne spălăm mâinile, nu spălăm fructele, nu spălăm legumele. Iată că și aici nu avem grijă ca să menținem pH-ul la normal, la limita normală. Dumneavoastră știți ce înseamnă o bucățică de carne care ți-a rămas între... am văzut la fiica mea, mi-a arătat, vino și vezi. Bine, nu trebuia să spună că știam. Dar e foarte interesant, este exact ca și cum ai vedea că s-a descoperit acum nu știu ce plantă pe o piatră, știi? Exact așa își lasă semnul. Înțelegi? Deci ți-a stricat dintele, ți-a stricat dentina, ți-a stricat, gata, ai rămas și mai târziu... Bine, mai intervine și partea cealaltă biologică, care cu vârsta, desigur că chiar dacă ai o dantură perfectă, tot o pierzi. Deci trebuie să ai grijă. Vârsta și cred că și moștenirea genetică e foarte importantă. Genetica, nu vorbim de ea, că e o știință foarte complexă și mie îmi place foarte mult, dar nu sunt chiar atât de pregătită ca să pot să o comentez. Nu pot să spun că nu știu nimic, doctor, dar nu acum că a venit primăvara, ce legume, fructe, plante ne recomandați? Toate legumele și toate fructele, fără dar nimica în mod exagerat, nimic. Pentru că dacă o să aveți, de exemplu, vreți să faceți o supă de ștevie, apropo, vorbeam de zahăr, dar știți că zahărul are înlocuitor numai mierea, există și ștevia. Nu se găsește în România, dar bănuiesc că au adus-o în România, nu știu ca să vă spun exact. Dar este un îndulcitor foarte bun. Și cum să-l administrăm? Că sunt sigură că i-ați uimit pe telespectatorii care ne privesc. Ne ducem în farmacie, o cumpărăm și avem indicațiile ca înlocuitor de zahăr. Deci se poate folosi. Mi-am amintit de ștevie. Ștevia noastră e altceva. Trebuie să avem grijă dacă facem o ciorbă de ștevie, deci ștevia nu cea înlocuitoare de zahăr. Dacă facem o ciorbă, să nu fierbem, pentru că suntem expuși pietrelor la rinichi. Și cum să consumăm? Într-un limbaj. Nu, puteți să, în momentul când apa a clocotit și am fiert, eu știu cum, dacă folosiți orez sau alte rădăcinoase care necesită puțin mai mult fiert, în momentul când s-au fiert rădăcinoasele și orezul, dacă puneți, eu știu cum faceți, nu știu, în momentul ăla am închis gazul și am dat drumul la ștevia
spălată bine și deci nu fierbe, e foarte important. În momentul când ai dat drumul în apă clocotită, stevia... E același lucru ca și cum am pune mărar sau leuștean sau pătrunjel la final. Exact. Deci același procedeu trebuie respectat. Înseamnă că sunteți o bună gospodină, domnișoară, de aia sunteți frumoasă. Știți să mâncați bine. Altceva, salata trebuie... ridichile, ceapa. Sunt atât de multe pe care putem să le consumăm în această perioadă. Păi putem să mâncăm toată ziua. Salată cu piure de cartofi, mie îmi place foarte mult, făcut cu puțin ulei de măsline, e foarte bună. Și salată verde, dar trebuie să știi de unde o iei, iar. Dumneavoastră, dacă aveți de unde să o luați mai sănătos, nu aveți teamă, dar noi care trebuie să o cumpărăm din magazine, nu știm de unde vine, că dacă îți vine salata din Spania, îți imaginezi că nu mai este nici proaspătă și s-au folosit foarte multe substanțe. Dar eu bănuiesc că în România cam fiecare are pe lângă, chiar la bloc, dacă să-și pune acolo în față un pic de salată, cred eu, nu știu. Am lăsat un subiect foarte important pentru finalul emisiunii, vreau să vorbim de plante. Ok. Plantele sunt atât de multe, sunt în jur de 10.000 de plante medicinale. Eu o să vă rog să nu mă întrebați, că v-am spus și vă repet, nu sunt fitoterapist, nu cunosc toate plantele. Cunosc numai plantele care au fost studiate de mine și pe care eu le folosesc. Puteți să-mi dați câteva exemple? Dumneavoastră știți care este logo la societatea noastră? Secret Herbs, secretul plantelor sau plantele secrete. Este un secret, n-am reușit să aflu secretul de la dumneavoastră. O iau și pe... da, dacă o citești într-un fel este secretul plantelor și dacă o citești altfel, plantele secrete. Da, poate că nu toate sunt secrete, dar sunt plante care se găsesc în România, sunt plante care le găsești peste tot, sunt plante cărora nu le dăm importanță. Vedeți dumneavoastră, așa o plantă, cum e urzica, hai să luăm urzica, da? Urzica pe care putem să o consumăm acum. Da, urzica pe care putem consuma, urzica pe care putem să o uscăm și să o folosim la ceai mai târziu. Urzica aia care ne chiar dă ne curăță sângele, este adevărat? Eu v-am spus că urzica nu face parte din, și nu prea pot să vă răspund, dar știu că este o plantă foarte bună și este recomandată în detoxifiere. Exact. Dar știu asta și mai știu că are o cantitate suficientă de fier. Dar prea mult nu-mi permit să vorbesc pentru că nu știu prea multe despre urzică, numai eu am vrut să vă spun că fiecare plantă pe care noi o considerăm o buiană, o călcăm în picioare, nu avem... Vă mulțumesc mult, dar chiar trebuie să terminăm. Încă numai o secundă. Fiecare plantă este un laborator care au atâtea substanțe active cunoscute și foarte multe necunoscute. Folosiți-le. Nu le călcați în picioare, dați-le puțin mai mult respect. Vă mulțumim mult pentru sfaturi, să dăm respect plantelor ca să fim respectați. Le reamintesc telespectatorilor, în continuare pot suna la numerele afișate pe ecran sau pot scrie pe adresa de e-mail. Vă reamintesc că în fiecare marți și joi puteți să ne urmăriți de la ora 18. Atât pentru moment. La revedere! Vă mulțumim!